Hei, salutare, eu sunt Xtracker și astăzi fac un nou video, o prezentare la un server pe nume Sparta. Hai să începem, voi arăta din tâi warp-urile. Sunt alături de un alt youtuber de pe server. Vă salut! Hai să ne ducem la întâi pe warp donații. Sunt donațiile se fac la Fuge, care Skype-ul lui este Cristian Chic, aici sunt Fly 2 euro, Game Mode 1 2,40 de euro. O să le vedeți voi. Hai să ducem la următorul Warp Enchant. E tare. Warp Enchant e aici în spawn. De aici vă puteți închanta. Hai să ne ducem la Warp Exit. Aici aveți niște chesturi. De aici vă începeți supraviețuirea. Ne ducem acum la Warp Food. Aici sunt porci. Dacă aveți o sabie cu fire aspect, păi vă dă mâncarea prăjită. Și asta e un plus. Nu trebuie să cătați porcii. Bun. Bine. La ce nu grăiesc, nu? Dacă vreți să donați, va fi jos unde scrie Skype-ul lui Cristian, se cheamă Cristi. O să puteți să vorbiți. Hai să ne ducem la Warp. Ne trebuie niște plugin-uri pentru server. Că încă nu e gata. După cum vedeți aici, tot e făcut frumos. Scrie Sparta sus. E decorat bine. Mai trebuie niște plugin-uri pentru server. Deci cam asta o să fie viitorul. Ne ducem la Warp Info. Warp Info. Puteți citi aici regulamentul. Și toate, tot se pare că e în spawn, da? Hai să ne ducem. Pardon. Warp patinoar. La patinoar aici vor fi niște player și vă vor da patine. Le puneți pe și patinoați pe aici foarte bine. Dacă aveți nevoie de ajutor, puteți apela la helperi. Helperii sunt întotdeauna pe server. Este Big 1, ownerii sunt Proleague și Fuge. Fuge e Cristian. Hai să ne ducem acum la Warp Portal. Portalul aici este portalul de Nether. Eu m-am dus în End. Cam e distrus. De aici puteți să vă luați, faceți perle. Știți cum este un truc, păi le puneți la 2 înălțime și apoi le puneți așa de 3 pe 3. Și vă uitați la toți la ei și vine încoace și omorâți cu sabia. Acum ne ducem la Warp Shop. Warp Shop-ul. Eu Warp Shop-ul am terminat. Warp Shop-ul aici puteți cumpăra tot felul de lână.
Aici nu sunt toate, mai este și nivelul de mai jos. Bun. Bun, ca pistolete. Ce-ai făcut, bă? Aici vă puteți cumpăra spawner de porci și lemne, mâncare. Mâncare, din păcate, nu se poate vinde, că vă puteți duce la Warp Food și luați acolo o grămadă de mâncare și veniți aici să o vindeți. Iar ce îmi dai mie bani? Acum ne ducem la Warp Spawn. Bă, Warp Spawn e Warp Food. Spawn, aici e tare, șmecher. Warp Food nu e foarte departe, aici sunt construcții. Warp Food. Acum ne ducem la Warp XP. Warp XP ne-a ajutat să-l facem un prieten mai apropiat. Aici vă puteți veni să facem o grămadă de level. Puteți închanta chiar aici. Deci cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut serverul. Vă așteptăm. Nu uitați să lăsați un like, subscribe. Bye bye.